Ok, o să vă și explic ce aș vrea să fac. Vreau să accentuez cu verde. Um, hmm, cu ce verde? Un verde mai închis, cred că aș vrea. Scuze, dar nu mai îmi trece alergia asta, nu știu ce mă fac. O să accentuez cu un verde mai închis peste aceste frunze. Peste frunzele mai întunecate. Și peste tulpini. Și dacă, eu știu, am intrat peste cum este în zona asta, o să reintru eu peste tulpină și o să o desenez cât de cât. O să iasă destul de estompat pentru că este acuarelă pe acrilic și nu știu cât prinde. Nici acrilicul nu este foarte bun pentru că este gesso, dar oricum merge. Ar fi trebuit să dau tot cu acrilic peste, dar m-am gândit că acuarela totuși nu este atât de puternică și poate în unele zone nu aș vrea să fie foarte proeminent așa. Acum nu știu ce sunt chestiile astea. De exemplu, asta ar fi o floare. Mă gândesc că dacă aș vrea să o fac altă culoare. Și atunci aș face doar frunzele cu verdele ăsta. Dar dacă este apos, nu se prinde. Așa că va trebui să intervin probabil de mai multe ori. Însă nu vă stresez pe voi. O să văd eu dacă intervin și vom vedea. Și mai e și frunza asta. O, și aici. Mă gândesc dacă să nu vin aici peste chestia asta și cred că așa o să și fac. Ok, o să las să se usuce pentru că oricum zona asta de aici este plic. Și deci practic nici n-am dat cu gesso peste, așa că o să vedem ce o să se întâmple după ce se usucă. O să încerc să fac la... să vedem care s-a mai uscat. Asta nu s-a uscat deloc. Cred că niciuna nu s-a mai uscat. Ok, o să aștept să se usuce toate.
Vedeți că nu am mai avut răbdare și până la urmă am băgat fionul pentru căde. Nu am mai avut răbdare. Dar vreau să încerc o chestie. Am aici niște alb din ăsta cu sclipici și vreau să văd dacă aș da peste. Cam cum s-ar vedea. Că mi se pare albastru ăsta foarte proeminent. Și nu știu dacă l-aș vrea atât de proeminent. Și încă o chestie pe care o să o mai fac, o să schimb culoarea florilor, adică marginile o să le fac alte culori. Nu sunt curioasă cum iese cu sclipiciosul ăsta. Ok. Până la urmă le-am uscat pe toate, v-am zis, cu fionul. Dar mă gândesc că unele din ele, de exemplu plicul ăla, l-aș face colaj. Eventual aș tăia, aș decupa din florile alea pe care le-am decupat din reviste și le-aș adăuga pe lângă. Nu știu. Mă gândesc să fac așa pentru că, fiind plastic, e destul de complicat, chiar și dacă am dat cu gesul să pictez peste el, să intervin cu diverse chestii. Și văd că deja se usucă greu culoarea și numai cu acrilic, cu acela, apoi să mai intervin și cu acuarele și alte diverse chestii. Nu, și aici o să dau cu alb. Ok. Haideți că mai usuc o dată și vedem ce iese. Nu știu cât se vede la lumina asta, dar lucește puțin. Nu lucește foarte mult să facă contrast cu florile astea. Deci nu s-au uscat foarte bine. Dar mă gândesc acum, aș vrea să intervin peste acești fluturi, pentru că, nu știu, nu... Parcă le mai trebuie ceva, eventual cu un negru, și apoi o să intervin peste florile astea mai mari. Și nu știu dacă nu cumva aș vrea să pun și alte tipuri de flori, dar o să văd. Și așa arată. Nu l-am lăsat să se usuce, dar sincer îmi place mult cum a ieșit, așa că o să-l las să se usuce, nu o să mai fac absolut nimic peste el. Da, așa o să-l las. O să mă gândesc dacă o să mai pun vroiam să pun niște folie din asta aurie, dar o să văd. Următorul, și mă gândesc că voi face videoclipurile astea, fiecare desen cu videoclipul lui, pentru că eu cred că vor fi destul de lungi. Așa că acum o să pictez ăsta. Nu știu exact ce vreau cum vreau să fie totul. Mă gândesc că aș mai vrea să dau cu... O să și uscat ăsta?
cu gesso. Să intervin mai mult. Și în zona asta, nu știu cum, aș vrea să las totuși așa și eventual să intervin cu culoare peste florile astea, dar încă nu știu. Parcă aș vrea totuși mai mult alb. Și acum mă gândesc dacă nu cumva aș vrea să dau, dar totuși o să dau cu gesso mai mult, pentru că în zona asta, de exemplu, nu s-a acoperit. Nu s-a acoperit mai deloc. Aici în mijloc, nu știu exact cum să fac, pentru că aici sunt florile astea galbene, aș fi dat cu un galben, dar sunt florile astea galbene și chiar nu știu cum să fac, însă pentru început o să dau cu albul ăsta, cu sclipiș din asta și chiar fain iese. Nu știu cât vedeți. Am impresia că are și putere de acoperire mai mare decât acrilicul. Dar, da, o să dau peste tot cu albul ăsta. Nu o să mai filmez pentru că oricum dau exact în zonele astea în care am dat cu acrilic alb. Chiar dacă nu s-a uscat. Pentru că, într-un fel, absorbe și culoarea aia de acrilic. Zic eu. Și o să mă mai gândesc cu ce o să dau în mijloc. Eventual, poate înainte să dau cu orice, să încerc să dau peste florile astea care sunt galbene cu auriu și bronzul ăla ce e acolo. Și sau aș putea să dau cu un gri, dar nu gri e pe frunzele astea. Da. Nu. Mă gândeam tot așa cu un gri din ăsta sclipicios. Dar până la urmă nu. O să văd. Deci, după o tonă de uscare, ia priviți. Atât de mult îmi place cum a ieșit. Este minunat. Superbă e. O să intervin însă pe frunze. Și o să văd cum. Problema e că e destul de târziu. Poate mâine o să încerc să fac. Până la urmă, cred că tare mie că o să le iau la Pitești să le continui și o să-l termin jurnalul ăsta când vin, pentru că nu vreau să grăbesc procesul, așa că, da, o să încerc să intervin cu alte culori. Însă, vreau să fac ceva și la chestia asta. Aș vrea să fac câte puțin la fiecare. De exemplu, aș vrea să dau pe vaza asta cu un auriu. Oare tot cu auriu ăsta? Că am 3 tipuri de auriu. Dar cred că o să dau cu ăsta să vedem cum iese. Dar îmi place cum sunt culorile astea. Uai, deci acoperă mai bine decât acrilicul unele. Cel puțin albul ăla, când dădeam cu el, ziceai că e de acolo. Acum eu am dat în partea aia și cu
acrilic gesul ăla. Deci, poate și de aia acoperi mai bine. Aici mi se pare că nu prea acoperă cum trebuie. Deci trebuie să intervin de mai multe ori. Dar nu este nicio problemă că intervenim. Însă, ce părere avem? Ne place? Sau nu ne place? Vreau să văd ăsta cum e. Că am mai multe tipuri de audio. Asta e mult mai închis. Oh. Cam așa a ieșit. Se vede textura șervețelului. O să văd când se usucă cum e. Nu știu ce să zic despre. Dar vreau să văd că mi-a mai trimis niște culori. Vreau să văd dacă alea sunt sidefate. Că aș vrea să dau cu sidef și pe florile astea sau pe ce e. Și draga mea, Andreea mi-a trimis toate chestiile astea. Și sunt minunate, iar astea sunt sidefate. Așa că sunt așa puse într-o cutiuță frumos. E superb, îmi place la nebunie. Și o să folosesc chestiile astea. E 12 noapte acum, așa că, opa, nu aș mai vrea să mai fac mare lucru, dar vreau să încerc să văd cum sunt puțin, să încercăm culorile astea, nu? Să vedem, ăsta este rozul cel mai estompat. Oh, da, e perfect. Cred că chiar merge. Chiar îmi place. De ce a priviți? Eu zic că îi dă un aspect parcă mai diferit, mai lucios, dar și îl închide într-un fel, nu știu cum să zic. Adică sunt destul de puternice culorile. Nu știu de unde le-a luat, dar sunt foarte faine. De fapt vă pot arăta asta. Cred că de la Axion. Așa arată cutia. Creative Artist, nu știu dacă de la Axion sau din altă parte. Andreea ne poate spune în comentarii. 20 de Metallic Colors, 50 Basic Colors, 1 Water Brush. Da, eu nu pot să folosesc pensulele alea cu water pe care le umpli cu apă, pentru că nu-mi dozează cu precizie cât apă am nevoie și atunci nu le pot folosi. Acum, nu știu care e cel mai închis. Cel mai închis. Să-l folosim pe asta așa. Și eventual conturul o să-l fac cu... Era fain dacă aveam ceva 3D. Dar nu știu dacă am. Mâine o să mă uit să văd. Ok. Chiar îmi place cum iese.
Haideți că deja cred că o iau pe ulei săraca de mine. Am florile astea, la fel ca cele pe care le-ați văzut că le-am luat de la Jumbo, numai că astea săracile sunt prea folosite și o să scot chestia asta totuși, ca să le pot vedea mai bine. Am și fulgi și mă gândeam să fac un colaj cu flori din astea uscate. Adică să lipesc în zona asta niște flori din astea și am căsuțele astea de la Andreea și sunt așa micuțe și cred că mai am pe aici. Întâi aș vrea să pun căsuțele ca să pot vedea cam pe unde pun florile. Deja mi-am scos o căsuță din asta și aș pune așa, pentru că nu aș vrea să fie ceva foarte mare. Aici este mijlocul paginii, deci asta va fi cu 100. Deci nu voi putea avea pe mijloc absolut nimic. Și acum sper să nu fie problemă cu cusutul dacă lipesc chestiile astea. Deși n-ar trebui. Haideți că o să scot și de aici chestia asta. Acum nu mai vrea să iasă, Doamne mori. Când este târziu nu mai am răbdarea necesară. Deci astea nu. Pentru că sunt foarte groase. Aș vrea chestii subțiri. De exemplu, ăsta. Este aici. Aș putea să pun unul aici. Nu? Întâi o să le așez și de-abia apoi vreau să mai pun și animăluțe și am unele din carton. Și chestiile astea eu o să le rup. Ok. Aș pune și lemnișoare din astea, dar vreau, v-am zis, să fie ceva 2D, nu vreau nimic umflat. De exemplu, ăsta l-aș pune aici. Iar ăsta o să-l desfac și o să pun niște, ca și bețișoarele aici. Eu am mai făcut un colaj de genul ăsta. Îl am, cred că, pe site. O să vă las imaginea, dacă nu o uita. Și mi-a plăcut tare mult procesul. Așa că vă încurajez să luați astfel de flori și să faceți colaje cu ele. Ok, unde aș mai putea să pun? Eventual aici. Haideți să iau și din astea. Ok, iar astea o să le pun aici pe deasupra. Aș folosi mai mult chestii din astea. Ok. Și cred că ar ajunge, nu vreau să pun foarte multe. Mă gândeam să pun cumva și un fulg din asta pe undeva.
Dar acoperă foarte mult. Deci nu. Am animăluțele astea, care sincer acum văzându-le mi se par mult prea mari. Mai am chestiile astea de la Andreea, dar tot așa n-aș ști unde să le pun. Sunt mult prea mari chestiile astea. Iar animăluțele sunt din alea pe bandă pentru petreceri, dar stați să le desfac, să le descebăluiesc de pacilea. Mi se pare că sunt mult prea mari și mie că acoperă foarte mult, deși ursul ăsta ar fi ideal. Auziți, eu le tai, că și așa nu o să le folosesc eu la partiuri. O să tai asta. Ok. Aș putea să mai iau din chestiile astea. Haideți să vedem. De exemplu, parcă mi-ar plăcea să vin aici și îmi place culoarea aia și aici, fiind ca o ceață așa, ursulețul ăsta ar da bine. Atunci o să iau chestiile astea. Ok, din margini, adică din porțiunea unde vreau să fie ursul. Și o să îl pun pe urs. Și ursul ăsta l-aș pune cu spumă din aceea, ca să-l înalțe puțin, nu foarte mult. Ok, și ce mai vreau de aici? Îmi place ursulețul ăla exact cum e. Asta aș putea să o ascund pe după frunzele astea. Ca și cum ar dormi. Ce mai e? Îmi trebuie ceva mai micuț. Astea sunt destul de măricuțe. Deci asta mai e așa mic. Ursul ăsta e de aceeași mărime, da. Ok, deci mai e un castor, dar nu aș vrea să aglomerez foarte mult. Aș pune, și sincer, aș pune ursulețul aici, pentru că, nu știu, mi se pare mai mare pentru zona aia și aș pune vulpița să doarmă aici. Ok. Ok. Haideți să vedem. Începem cu începutul. O să prind, o să lipesc chestiile astea, dar cred că o să lipesc cu lipiciul ăsta subțire. O să vin cu asta. Mi se pare atât de relaxant să lipești hârtii și să te gândești cum vin chestiile astea. Deci nu vă pot explica cât de mult îmi place. Am descoperit colajul ăsta cât am fost la școală. Până atunci nici nu știam de colaje, de chestii din astea. Ok. Oh, chiar îmi place cum iese. Cred că iese tare drăguț. Și acum aș vrea, înainte să lipesc astea, să o lipesc pe asta. Asta este și pe o parte și pe alta, dar am zis, nu, pe asta vreau să o lipesc 2D, decât ursul vreau să-l fac 3D. Pentru că o să pun peste ea florile astea uscate, ca și cum ar sta ascuns printre flori. Și doarme printre flori. Ok. Haideți să vedem. Ok. O să pun puțin și pe petalele astea, pentru că să prindă. Să stea puțin lipite.
Ziceai, Andreea, că face diferența sticluța asta și, într-adevăr, face. Pentru că e foarte subțire și poți să acoperi chestii așa foarte delicate cu vârful. Vedeți că vorbesc în reluare, că voi știți că eu nu pot să și gândesc și să și fac în același timp. Acum ăsta cum îl vreau? Îl vreau așa sau așa? Nu, îl vreau așa. Vedeți? De-aia trebuie înainte să încerci de 10 ori înainte să lipești odată. Ca la inginerie. Măsori de 10 ori și tragi o linie odată. Ok? Trebuie să stea lipite totuși, ca să nu fie așa, să nu se distrugă. Dar ce credeți că stă? De ce nu stă? Am pus, cred că, puțin lipici. Ce să... Ok. Și așa arată și această pagină îndoită. Este așa. Într-o parte va fi ursulețul și într-o parte va fi vulpița care doarme în această iarbă. Înăuntru o să las să decoreze fiecare cum dorește.
poate să mai facă încă un colaj de genul ăsta, de ce nu, pentru că s-a lipit. Adică nu mai lipesc florile, dar vreau să vă arăt, adică sper că nu mai lipesc. Ok, vreau să vă arăt că nu ar veni foarte... Oh, aici am lipit, da. Nu va veni foarte gros. Deci este chiar ok. Ceea ce aș mai face... Bine, asta nu vine chiar aici, o să vină în altă parte. Dar ceea ce mai am de făcut este chestia asta. Însă o voi face în clipul de mâine pentru că deja este 1 noaptea. Și mai am chestia asta și câteva efemera. Deci nu mai am foarte mult. Mâine aș putea chiar să cos jurnalul și să pun efemera în el. Și cam asta ar fi. Nu știu dacă mai apuc eu să fac și acel ierbar. La ora 1 noaptea nu mai am vorbele la mine. Nu știu dacă mai apuc să fac ierbarul și nici nu cred că... Deși ar putea să pot alege. La ierbar doar am de ales hârtiile, așa că nu e foarte mult. Dar nu voi mai avea timp să decorez, să fac cutia aia în care să stea jurnalul cu ierbarul. Așa că aia va fi când voi veni de la Pitești. Dar sunt foarte încântată de ce am realizat astăzi. Așa că ne vedem mâine și acestea sunt lucrușoarele pe care le-am făcut astăzi, în clipul de azi. Și pe partea aceasta este girafa. Și ne vedem mâine cu un nou videoclip. Pa, pa!